Bucureștiul sfârșitului de secol XIX, dacă voiai să întâlnești protipentada vremii, era musai să cer birjarului să te ducă în grădina boieroaicei Marghioala Pocopoaia, bogată moștenitoare a vremii. Drept prin mijlocul frumoasei grădini trecea maestuoasă Dâmbovița. Maestuoasă, dar plină de învolburări care inundau adesea gospodăriile învecinate. Până în 1889, cursul râului a fost amenajat după planurile inginerului Grigore Cerchez și peste Dâmbovița s-au întins 12 poduri, care mai de care mai falnice. Capitala a scăpat de inundații, dar și grădina Pocopoaiei a rămas fără curs de apă. Pe unde se plimbau înainte boierii și șupânițele, a apărut un stadion care a găzduit celebra echipă de fotbal din epocă, Venus. Stadionul a lăsat mai apoi locul liber pentru un complex sportiv demolat după puțină vreme, iar în 1954 s-a inaugurat clădirea Operei Române în imediata vecinătate a locului transformat într-un soi de parc. Parcul Operei nu avea însă nimic din eleganța de pe vremea Marghioalei Pocopoaia și n-a avut până în primăvara lui 2012, când a fost complet reamenajat cu ajutorul arhitecților peisagiști. Locul pe unde trecea înainte vreme râul Dâmbovița a fost marcat printr-un culoar mărginit de o boltă de aluni și poartă numele de Memorialul Dâmboviței. Copiii au zone de joacă, iar părinții aparate de întreținere a condiției fizice, de unde și numele de Grădina în Mișcare. Tot în amintirea vechiului curs al Dâmboviței s-au plantat flori perene și papură sălbatică, după cum exista în trecut pe malul râului. Un program prezentat de Poiana Urbană și partenerii săi.